Bună dimineața, duminică, suntem în 15 septembrie, deci la jumătatea lunii septembrie, 12 grade afară, deci nu cea mai plăcută atmosferă ca temperatură. Mă îndrept înspre mall-ul de la Paladin, benzinăria Mall. Acolo urmează să mai mă văd cu încă 3 prieteni și facem o tură, zic eu, destul de interesantă. Mergem spre Cernavodă, dar mergem pe lângă Dunăre. Respectiv vom merge pe autostradă până la Lehliu, după care facem dreapta spre Călăraș, Ostrov, trecem cu Bacu. De la Ostrov ne îndreptăm spre Băneasa, facem stânga spre Cernavodă și acolo la Cernavodă vom vedea dacă ne întoarcem tot pe același traseu sau mergem mai departe Fetești și ne întoarcem pe drumul vechi. Sunt ceva kilometri, așteptăm temperaturile să crească puțin pentru că la 13 grade cu mânuși de vară nu e chiar cel mai confortabil. Anunță că nu o să avem ploaie. Dacă avem, am echipamentul de ploaie pregătit. Dar de-abia aștept să fac tura asta. Am mai făcut o dată la începutul anului, n-am filmat-o și a fost o surpriză foarte plăcută. Bucata de drum de la Băneasa spre Cernavodă, aproximativ 50-60 de kilometri, dar un asfalt foarte, foarte bun. Și chiar dacă zicem că suntem în zona de șes, peisajul a fost foarte interesant, mai ales că am mers pe lângă malul Dunării, chiar frumos. Îmi cer scuze în continuare pentru parbriz, nu am apucat să spăl motocicleta. Ieri am fost plecat să vedem trovanți și alte chestii pe undeva prin județul Buzău. Am venit seara acasă, n-am mai apucat de ea, am încercat eu să-l curăț puțin cu hârtie, dar trebuie soluție de spălătorie. Friguț. Eu sunt cu meșul de la Clim. Nu știu, probabil la benzinărie aș putea să-mi pun geaca de ploaie pe mine și să o dau jos mai încolo când temperatura crește de sare de 13-14 grade. Astfel încât să nu murim de frig pe autostradă. Revin de pe parcurs. Dacă aveți chef de plimbare și aveți chef să vedeți traseul, haideți cu mine. Și am plecat din benzinărie, am avut o pauză de jumătate de oră. Ne-am aliniat 4 motociclete în tură, un BMW 800 GS, un Triumph Tiger 660 Sport și un Suzuki V-Strom 650. Nu o să mergem într-un regim foarte alert pentru că toți suntem începători. Bine, hai să zic așa, 2 sunt mai începători, unul are permis de anul trecut și eu am început să merg de 4 ani pe motocicletă, așa că nu pot să mă declar că sunt avansat, dar nu mai sunt nici începător. Nu o să filmez foarte mult pe autostradă pentru că, vă dați seama, ăsta e peisajul, după cum vedeți. Mergem 120, probabil o să urc mai mult la 130. Acum mai fac și o probă cu GoPro-ul să văd cum se aude, ia să vedem dacă accelerăm puțin mai tare. Pentru că, v-am zis și în celălalt videoclip, conexiunea acum se face direct pe Bluetooth și folosesc microfonul intercomului din cască.
așa că ne auzim după ce ieșim de pe autostradă. Și am ieșit de pe autostradă acum și ne îndreptăm spre Călăraș. Aștept puțin să ne regrupăm. Da, de aici drumul începe să devină interesant. Mergem prin diverse localități, sunt și câteva zone cu linii drepte, sunt și alte zone cu viraje. Așteptăm oricum cu nerăbdare să traversăm cu bacul la Ostrov, că de acolo începe partea frumoasă. Intrăm în localitatea Răzvani, adică aici e localitatea unde au fost mai mulți răzvani. Miros de lemne arse, deci bănuiesc că oamenii au dat drumul la sobe pe încălzire. Pentru că da, sunt 14 grade la 9 dimineața, deci probabil peste noapte pe aici au fost 9-10 grade. Gata, s-a dus vara. Așa cu un oarecare regret, pentru că dacă ai pasiunea asta de mers pe două roți, parcă ți-ai dori să fie vară tot timpul, sau nu neapărat vară, cât primăvară tot timpul, astfel încât să te bucuri de plimbare. Trecem printr-o salbă destul de interesantă de localități. Domnii aici în față ne arată că avem radar. Mulțumim mult. Ne așteaptă domnul polițist în 500 de metri. A ieșit soarele, mai devreme a picurat puțin. Uitați-vă aici, poliția în acțiune. E bine că scăpăm de radar și ne avertizează lumea. Am scăpat și de ploaie, cred că vedeți puțin picăturile pe parbriz. Temperatura a mai crescut puțin, 16 grade. Suntem aici în grânarul României, nu? Totuși zona asta, Călăraș, Ialomița, Constanța, Giurgiu, o zonă în care agricultura este una dintre cele mai importante resurse și surse de existență, și pescuitul. După cum vedem aici avem o grămadă de salbe de bolți pentru pescuit de agrement. Nu știu, mergem mai încet, dar nu avem colegii au rămas mult în urmă. O să încerc să opresc undeva mai în față, să vedem ce se întâmplă. N-am mers tare, chiar am mers încet prin localitate, doar să nu fie oprit poliția.
Mai avem cam 11 km până facem dreapta pe dig la Călăraș. Cerul are toate culorile, când e întunecat, când apare soarele. Mă uitam aici în oglindă, ce bine se vede triumful Tiger Sport al lui Alex. Așa că dacă vreți să aflați mai multe informații despre această motocicletă, puteți oricând să intrați pe canalul lui, Ride by Cube se numește. Este pasionat de moto, prezintă atât motocicletele personale pe care le-a deținut, cât și anumite teste cu alte motociclete, cât și ture pe care le puteți face cu genul lui de motocicletă care a făcut. Așa că vă spun, intrați, observați, verificați dacă vă place sau nu contentul. Ultimul videoclip pe care l-am postat a fost cel din traficul din București, unde am testat și cum funcționează GoPro 13. De ce m-am distrat foarte tare este că în aceea zi un alt prieten al nostru, domnul Amatorescu, a pus și el pe canalul lui de YouTube cum e să mergi cu o Lambretta, un scooter de 200 prin traficul din București. Și da, reușești să scutești cel puțin jumătate din timpul pe care l-ai face cu mașina. Și la mine este aceeași echivalență. De multe ori pe distanța de 11 km cât am eu spre birou, cu mașina ajung să fac undeva în jur de o oră și un pic, cu motocicleta 21, 22, 23 de minute. Vă dați seama că mi-e destul de dificil să aleg să merg cu mașina, pentru că efectiv în fiecare zi pierzi o oră din viață doar stând și uitându-te pe geam. Ne-am îmbarcat acum toți pe BAC, motocicletele primele, yes. Așteptăm să vedem în partea cealaltă, alte băieții. S-au mai strâns aici încă două Ducati, un 1250. Niște băieți care probabil se duc și la o tură așa scurtă. Am așteptat ceva, se pare că funcționează un singur BAC. Nu fac ture dus întors. Probabil nici traficul nu e atât de mare. În fine, suntem puși că stăm pe BAC. Trecerea a costat fix 10 lei, moto solo, adică fără pasager. Nici nu e vreo aferă. La mașini știam că e vreo 70 de lei, așa că suntem în momentul de față ok. Arătăm în Dunărea, ca la metează, dar nu vom intra. Maria se numește vasul. Așa cum v-am zis mai devreme, e ciudat să vezi Dunărea pe marginul stâng. Prima oară când am trecut pe aici, cred că am fost cu mașina, mă duceam în Bulgaria și am vrut să explorez puțin și am fost spre vamă, spre Negru Vodă. Ai impresia de că cei la sud de Dunăre e teritoriul bulgăresc, de asta îți crezi senzația asta și n-ai mers niciodată. Drumul, după cum se vede așa, e puțin bouncy, nu știu de pe stabilizarea de la GoPro dacă se vede diferența sau nu. Dar uitați-vă la peisaje.
se vede Dunărea din partea asta altă. Aici mai sunt niște lacuri, e o zonă, după cum spune și numele Ostrov, cu o zonă viticulă și cu plantații de pom fructiferi. Dacă mergem pe drumul ăsta 120 de km ajungem la Constanța, dar nu avem ce să facem acolo. Nu mai e vreme de plajă. Și doar anul ăsta îmi dau seama că n-am ajuns niciodată la mare la noi. Aș putea totuși să mă duc într-o zi, doar să o văd. Uitați-vă la peisajul ăsta cum se deschide și cum se vede Dunărea. Vorbeam mai devreme cu Daniel, vrea să organizeze o sesiune de pescuit pe baltă pe Dunăre, așa că probabil weekendul viitor ne-am găsit activitate. Bine, venim cu copiii să facem chestia asta. Drumul e liber. Mă așteptam să fie. Avea și în timpul sezonului, când e, să zic așa, migrația spre mare, pe aici în continuare liber. Pentru că, da, nu este confortabil să stai la bac, mai ales dacă ești cu mașina și n-ai loc pe primul, n-ai loc al doilea, trebuie să aștepți cel puțin o oră și atunci lumea preferă să meargă pe autostradă. Aici avem iar o mănăstire care face parte dintr-un pelegrinaj sau ceva de genul ăsta, pentru că de fiecare dată când am trecut am văzut multe autocare cu credincioși, să zic așa, care vin să o viziteze. Mănăstirea Dervent are un nume destul de ciudat. Nu zici că e nume românesc, Dervent. Și am făcut stânga undeva la, cred că 10 km de Băneasa. Și ăsta este un drum pe care acum câțiva ani de zile l-am făcut cu Alex, cu un alt Alex, și era tot un lucru, așa că a trebuit, a fost prima mea ieșire în off-road la un moment dat, adică m-am chinuit destul de mult, mers în scărițe pentru aproape 20 ceva de kilometri, 30, adică a fost o experiență. Cred că ar trebui să depășesc eu cele două mașini, pentru că strică puțin feng shui-ul aici. Drumul e bun, asfaltul e curat, nu mai plouă, dar mergem totuși așa că am scăpat. Ia să vedem, să ajutăm și pe ceilalți.
este cam palm asfaltul ăsta. Și chiar dacă consider că te plimbi prin zona Dobrogei, Cernavodă, că nu o să găsești ceva spectaculos, uitați-vă totuși la zonele astea de curbe, pe un asfalt perfect. Ce părere aveți? Zic că merită să faceți o tură până aici, nici foarte departe, e o tură pe care o puteți face la nivel de o zi din București, după care vă puteți opri la Drajna regulamentar să mâncați 2 mici, 3, depinde de apetitul fiecăruia, și apoi o cola ca să fie treaba în cască. Mai că îmi vine bucata asta să o mai fac și pe urcare odată. De-aia le ziceam eu la Cernavodă că sub pod acolo aș face stânga împrejur, sensul giratoriu, și m-aș întoarce înapoi în acea zonă, pentru că e cu adevărat frumos. Câteodată stau să mă gândesc cu oamenii ăștia cu ce se ocupă, ce fac. Pare câteodată am senzația că aici timpul trece puțin diferit față de agitația din București, unde toată lumea alergă, toată lumea dă din toate să reușească, să obțină, să facă. Aici cred că prioritățile vieții sunt puțin diferite. La un moment dat stau să mă gândesc cum e mai bine. Da, cred că cel mai bine e să ai o constanță undeva și să poți să vii să locuiești în zone de genul ăsta ca să poți să te încarci cu energie câteodată.
vedeți acum pregătesc pământul potat. Ploaia e cu noi, așa că avem ce facem, ne dăm drumul asta ușor. Dacă te filmezi la rândul meu,